Salut, salut prieteni! Cum sunteți? Sper sunteți bine. Da, la noi e cald aici în mini-seara dată unde avem răsad. Băi, prieteni, eu azi vreau să transplantez răsadul de brocoli, conopidă, varză și salată în casete. Vedeți cum se primește. Așa, pentru că deja e timpul de a-l transplanta. Vom aștepta în decurs de 3 săptămâni răsadul să fie bine deplantat și îl vom transplanta în seară. Eu vă doresc o zi bună, vă salut, abonați-vă, nu uitați să puneți apreciere, recomandați, urmăriți ceea ce facem noi în ferma noastră încă nu este cu statut ecologic, dar în conversie ecologică. Ne-a ajutat Dumnezeu, în toamnă vom primi certificatul, dar îl vom primi dacă vom respecta toate condițiile agriculturii ecologice. Adică, să știți, noi suntem controlați de agenți speciale care dau acest certificat. Poate unii din voi spun că aha, tăți fac ecologie, nu și acolo, fac sănătos, dar oricum pun tratamente de genul. Nu, la noi este altă activitate, cu o altă idee, cu altă mentalitate. Deci e greu de crezut prin cuvinte, eu știu de asta, prieteni, dar ideea merg pe bază de fidelitate, de încredere pentru clienții mei, pentru urmăritorii mei. Asta e, cred că, cel mai important. Eu totuși vă urez o zi bună și succes pe azi și o zi minunată vă doresc. Pa, pa, prieteni!